Ce te faci când soldatul nu mai stă drept, steagul nu mai flutură la paradă, arcul nu mai trimite săgeata la țintă sau motorul nu mai are turație maximă? Ei bine, ai ajuns unde trebuie, pentru că în acest video îți voi arăta 10 alimente care cresc în mod natural libidoul și potența. Când apare o problemă, în acest caz pierderea libidoului sau disfuncție erectilă, nu sunt de ajuns doar câteva medicamente sau suplimente, ci trebuie reechilibrat întreg organismul. Toate remediile acționează într-o anumită proporție și de aceea este bine să rezolvăm situația holistic, pe mai multe planuri, așa cum îți arăt și într-un alt video cu 10 metode pentru îmbunătățirea vieții intime. Vezi linkul în descriere. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de remedii și terapii naturale, iar prin acest proiect educațional te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Hai să vedem acum cele 10 alimente care cresc libidoul și potența. Mierea de albine, un adevărat elixir al dragostei, poate fi utilizată în multe moduri pentru a îmbunătăți viața intimă, dar te las pe tine să-ți folosești imaginația. Eu îți spun doar că ea conține foarte mulți nutrienți, precum vitaminele B și mineralele zinc și bor, toate esențiale pentru reglarea nivelului de estrogen și testosteron. De asemenea, este bogată și în oxid nitric, cel mai puternic vazodilatator cu rol crucial pentru o circulație sanguină bună. Știai de unde provine expresia luna de miere? În perioada medievală, tinerilor căsătoriți li se oferea timp de o lună să bea hidromel, o băutură obținută prin fermentarea mierii de albine cu apă, pentru a stimula fertilitatea și a crește șansele ca tânăra soție să rămână însărcinată. Dacă te îngrijorează conținutul de zahăr, nu trebuie să-ți faci prea multe probleme, pentru că mierea are un indice glicemic moderat, iar dacă o consumi alături de fibre sau grăsimi, acesta scade și mai mult. Uite și o rețetă simplă prin care se poate reduce nivelul de zahăr din miere. Pune într-un borcan ghimbir ras sau cătină, toarnă miere deasupra și lasă la macerat la temperatura camerei. Iar după ce fermentează, pune la frigider și consumă câteva lingurițe zilnic. Dacă ai și alte idei despre cum putem consuma mierea, te rog să-mi scrii mai jos în comentarii. Se spune că fructele interzise sunt cele mai dulci. Dar în cazul nostru, fructele nu sunt deloc interzise, ci chiar recomandate, mai ales cele intens colorate, precum strugurii negri, afinele, coacăzele sau murele. Ele conțin resveratrol, dovedit pentru creșterea motilității spermatozoizilor, dar și a nivelului de testosteron. De asemenea, și bananele. Nu degeaba au fost asociate cu simbolul masculinității. Ele conțin potasiu, care ajută la reglarea tensiunii arteriale, dar și vitamina B6 sau magneziu, care ajută la reglarea hormonală și combaterea stresului. Rodia este foarte bogată în antioxidanți și oxid nitric, un vazodilatator natural ce ajută la sănătatea inimii și a vaselor de sânge. Într-un studiu s-a arătat că unii bărbați cu disfuncție erectilă ușor moderată și-au îmbunătățit potența după ce au consumat zilnic, timp de 14 zile, suc de rodii. În cultura străveche și în artă a fost adesea folosită ca simbol al fertilității, tentației și cunoașterii. Iar unii cercetători au sugerat că de fapt rodia este fructul interzis din grădina Edenului. Și aș putea crede asta dacă ținem cont de arealul geografic unde s-au petrecut evenimentele. Mai ales că în Biblie nu este specificat care anume este fructul oprit. Un alt indiciu în acest sens ar putea fi și faptul că în tradiția iudaică rodia este considerată un fruct cu 613 semințe, care corespund celor 613 porunci din Tora. În realitate însă numărul lor diferă, în funcție de soi și mărime. Eu m-am apucat să le număr și mi-au ieșit, dar îți spun la final. Poți folosi acest exercițiu ca o formă de meditație pentru combaterea stresului și, dacă faci asta, te rog să-mi scrii mai jos în comentarii ție câte ți-au ieșit. Ciocolata neagră, bogată în minerale, grăsimi sănătoase, antioxidanți și flavonoide, mărește buna dispoziție și ajută la îmbunătățirea funcției cerebrale și cardiovasculare. Aztecii o considerau un adevărat elixir primit în dar de la zei și era folosită în scopuri medicinale și în ceremonii. Montezuma, împăratul aztec, era cunoscut pentru consumul său copios de ciocolată înainte de a-și vizita haremul, datorită efectelor afrodisiace. De la Montezuma trecem la Casanova. Casanova, celebrul aventurier și amant italian, era cunoscut pentru apetitul său insațiabil atât pentru femei cât și pentru stridii. Se spune că el mânca zeci de stridii în fiecare dimineață pentru a-și îmbunătăți performanțele. De ce? Ei bine, stridiile, dar și celelalte fructe de mare sunt bogate în zinc, un mineral esențial pentru producția de testosteron și lichid seminal. Tot în acest sens ajută și consumul de pește gras, de dimensiuni mici sau medii, precum sardinele, anșoa, heringul, macroul sau somonul.
Aceștia au un conținut mai redus de mercur decât alte specii și conțin o cantitate mai mare de acizi grași omega-3, importanți pentru producerea testosteronului. Omega-3 ajută și la echilibrarea nivelurilor de dopamină, un neurotransmițător care joacă un rol important în excitare și plăcere. Așadar, dacă vrei să-ți navighezi viața sexuală spre ape mai fericite, consumul de pește și fructe de mare ar putea fi ca un vânt prielnic în pânze. De departe, cele mai bogate nutritiv alimente sunt ouăle și ficatul. Niciun alt aliment nu este atât de complex precum oul, deoarece el conține toți nutrienții necesari dezvoltării unei ființe vii, iar ficatul este cel mai mare depozit de resurse de unde se aprovizionează organismul. Reprezintă surse excelente de proteine, colesterol, vitaminele B5, B6, D și omega-3, mai ales dacă animalele au fost crescute în libertate. Toate acestea ajută la echilibrarea nivelurilor hormonale, fiind esențiale pentru producerea de testosteron. Legumele crucifere, cum ar fi brocoli, varza sau conopida, conțin un compus numit indol 3-carbinol, care a fost studiat pentru capacitatea sa de a inhiba enzima aromatază, cea care este responsabilă pentru conversia testosteronului în estrogen. Prin inhibarea acestei enzime, indol 3-carbinolul ajută la menținerea unui nivel mai ridicat de testosteron în raport cu estrogenul, ceea ce adesea este considerat benefic pentru sănătatea masculină și, în anumite contexte, și pentru cea feminină. Usturoiul este leac, când microbii îți dau târcoale, dar e și afrodisiac, mărind funcțiile sexuale. Usturoiul are proprietăți antiinflamatorii, antioxidante și conține o substanță numită alicina, care a fost studiată pentru efectele sale benefice asupra circulației sanguine. De multă vreme, usturoiul este recunoscut pentru capacitatea sa de a stimula potența și fertilitatea. Unele cercetări chiar susțin că acesta poate îmbunătăți nivelurile de testosteron, producția de lichid seminal și sănătatea testiculară. Se pare că, în trecut, usturoiul era atât de eficient în a aprinde flacăra dorinței, încât era interzis adolescenților și văduvelor. Pe de altă parte, tinerii căsătoriți își puneau la butoniere căței de usturoi ca talisman pentru o lună de miere fericită. Nucile și semințele sunt bogate în grăsimi sănătoase, antioxidanți, magneziu și vitamina E, ajutând la îmbunătățirea circulației sanguine. Și, cum bine știm, o circulație sănătoasă este esențială pentru o viață intimă activă și erecții de calitate. Semințele de dovleac sunt o sursă excelentă de zinc, iar nucile braziliene conțin o cantitate importantă de seleniu, un mineral esențial pentru producția de antioxidanți, cum ar fi glutationul, ce ajută la protejarea celulelor de stresul oxidativ. Un nivel adecvat de seleniu poate ajuta la prevenirea disfuncției erectile și poate îmbunătăți performanța sexuală. În plus, atât nucile cât și semințele conțin proteine și fibre, care ajută la menținerea unei greutăți normale, un alt aspect important pentru a avea un nivel optim de testosteron. Uleiul de măsline, acest elixir mediteranean, nu doar că îți îmbunătățește salata, dar poate să adauge și un plus de sclipire în viața ta intimă. Bogat în acizi grași mononesaturați și antioxidanți precum vitamina E, uleiul de măsline este un adevărat campion al sănătății cardiovasculare. Și, după cum știm deja, o inimă sănătoasă și o circulație sanguină eficientă sunt esențiale pentru performanța sexuală și erecții de calitate. Unele studii sugerează chiar că uleiul de măsline poate ajuta și la creșterea nivelurilor de testosteron. Consumă verdeață, deoarece clorofila, substanța verde din plante, conține magneziu, un mineral ce ajută la dilatarea vaselor de sânge, îmbunătățind astfel fluxul sanguin și implicit calitatea erecțiilor și lubrifierea naturală la femei. Pe lângă asta, spanacul este o sursă excelentă și de acid folic, important în sinteza ADN-ului și formarea de celule noi, contribuind astfel la creșterea fertilității, iar pătrunjelul conține apigenină, un flavonoid care a fost asociat cu scăderea nivelurilor de estrogen și creșterea testosteronului. Apigenina se mai găsește și în țelină, care și ea este recunoscută pentru proprietățile afrodisiace. Țelina și sfecla roșie sunt și surse bune de nitrați, care sunt convertiți în organism în oxid nitric, cel mai puternic vazodilatator care ajută la relaxarea vaselor de sânge, îmbunătățind circulația sanguină. Poate ai auzit că nitrații sunt răi, dar nimic nu este bun sau rău în sine. Toate au și avantaje și dezavantaje. Nitrații și nitriții în prezența aminelor pot forma nitrozamine, substanțe cu potențial cancerigen. Aminele însă provin din degradarea aminoacizilor, deci dacă nu consumi proteine în exces, nu ai de ce să te temi de nitriții și nitrații naturali din plante.
Problemele apar în cazul cărnii procesate, unde nitrații sunt folosiți ca și conservant, dar în cazul plantelor integrale, care mai conțin și antioxidanți precum vitamina C, riscul de formare a nitrozaminelor este redus. Un alt aspect de luat în seamă este și faptul că sfecla roșie și spanacul conțin o cantitate mare de oxalați, ce pot provoca pietre la rinichi, mai ales la persoanele care au inflamație, metabolismul afectat și rezistență la insulină. De aceea, eu recomand moderația în toate, pentru că nu este suficient doar să mâncăm un anumit lucru ca să devenim zmei. Trebuie îmbunătățit și stilul de viață. Te rog să-mi scrii mai jos în comentarii ce alte remedii naturale cunoști și te invit să urmărești și clipurile cu metode și suplimente pentru creșterea libidoului și potenței. Găsești ambele linkuri în descriere. Dacă ți-a plăcut acest material și îl consideri util, îți poți arăta recunoștința printr-un like și poți trimite mai departe știi tu cui. Și să nu uit, rodia mea a avut 582 de semințe. A ta câte? ...582. 582. 5 plus 2, 7 plus 8, 15, 1 plus 5, 6. 6. Cine știe, cunoaște.